Dragi prieteni, sunt foarte încântat astăzi să vă invit la un curs nou de inițiere în meditație. Eu practic meditație acum de 27 de ani și pot să vă garantez că este un lucru care transformă viața. Dar poate nu am nevoie să vă conving. Poate deja ați mai auzit de meditație și toate beneficii care poate să aduce în viață. Un mai bun echilibru, mai multă compasiune, un mai bun somn, mai puțin anxietate, multe lucruri. Dar poate că ai ezitat, n-a venit momentul, etc. Acum a venit momentul. Acum a venit momentul să începeți. Lucru care contează foarte mult pentru a începe și a stabili o practică de meditație care poate să-ți dea roadă, care poate să fie benefic, care poate să-ți aduce toate acea beneficii promise. În primul rând, e nevoie de un instructaj bun, o tehnică care funcționează, de ghidare și sprijinul. În plus, inspirație. Și atunci, cursul ăsta se țintează la toate aceste obiective. O să fie, în primul rând, o să înveți pas cu pas tehnică pentru meditația și o să beneficiezi nu doar de niște ședințele care sunt prin video, unii o să fie și chiar live și o să fie oportunitatea să puneți niște întrebări, să primiți o ghidare individualizată. Plus, după ce ai terminat cu cursul, atunci o să vă invit să continuați să participați într-o formă de meditație colectivă, etc. Să reușim să ne sprijinăm reciproc. În cursul ăsta o să faci conexiuni cu alți oameni care au aceeași dorințe, care și se întâlnesc aceeași obstacole și atunci unul din obiectivele este și să formăm prin acest curs o mică comunitate de susținere pentru practică, pentru că suntem ființele umane și ființele umane suntem ființe sociale și atunci contează mult să avem o comunitate care împărtășește aceeași drum împreună. Și în plus o să continu să creez niște videoclipuri care sper o să vă oferă inspirația necesară să continuați pe termen lung. Asta este obiectivul cursului. Este să vă ajute să beneficiați nu doar temporar de niște beneficii, dar să aveți o rutină, să aveți un obicei nou care este foarte sănătos pentru tine și care o să aduce o viață mult mai fericită, echilibrată, cu mai multă pace interioară, cu mai multă iubire interioară, să împărtășești cu ceilalți și să te simți inclusiv tu mai fericit, mai îndeplinit. Abia aștept să începem și puteți să găsiți toate detalii despre înscrierea în curs în comentarii sub acest video. Și atunci vă invit să începem această călătorie împreună și abia aștept să vă cunosc personal.